Hello, hello! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video v-am pregătit etalarea pentru ziua de marți, 16 februarie. Și acum hai să vedem ce energie o să iasă în această zi pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. În primul rând, pe partea de dragoste avem nouăle de bâte. O carte care cere de la noi să fim puternici, să nu ne dăm bătuți, pentru că bătălia e aproape de final și avem foarte mari șanse să o câștigăm. Pentru cei care sunteți deja în relații de lungă durată, e posibil ca aici să vă fie testată dragostea, pasiunea și dedicarea pentru actualul partener sau parteneră, prin reapariția în viața voastră a unui fost sau a unei foste iubite. Dacă relația voastră este într-adevăr una sănătoasă, una puternică, benefică pentru cei doi parteneri, nu aveți de ce să vă îngrijorați, pentru că acest nou debut este pur și simplu ultima încercare înainte de a vă câștiga războiul, înainte de a trece de finish line și de a readuce lucrurile la normal. Pentru cei care nu aveți această problemă cu un fost sau o fostă care reapare în viața voastră, dar aveți diverse alte lucruri din viața voastră personală sau profesională care vă creează griji, vă pun pe gânduri, este foarte important astăzi să nu puneți niște bariere, niște ziduri de protecție în jurul vostru și să vă îndepărtați de partenerul sau partenera voastră, ci să comunicați cu acesta sau cu aceasta, să vă bazați pe ei, pentru că doar împreună veți putea rezolva aceste probleme. Dacă acum luați decizia că problemele sunt doar ale voastre și vreți să vi le rezolvați singuri, pe cont propriu, acest lucru va crea o ruptură între cei doi parteneri. Va fi ca această bâtă de aici, de la mijloc, vedeți, care ține separat inima unuia și a celuilalt. Folosiți-vă de această bâtă de la mijloc ca să vă susțineți ambidea, să vă unească, nu să vă despartă. Atunci când vă îngrijorează ceva, comunicați asta cu partenerul sau partenera voastră, când aveți probleme la locul de muncă, comunicați lucrurile astea. Orice vă stă pe inimă, orice grijă aveți, împărtășiți-o cu partenerul sau partenera voastră, pentru că în doi e mai ușor să duceți aceste grijă, aceste probleme, poate chiar le puteți rezolva, de ce nu? Pentru cei care sunteți singuri, astăzi este foarte important să vă analizați situația, de ce sunteți în această stare. Poate că o parte dintre voi nu permiteți nici unei persoane să se apropie foarte mult de voi pentru că vă e frică. Vă e frică să fiți respinși, vă e frică să fiți judecați, vă e frică atunci când cineva o să vă vadă cu adevărat, o să vă cunoască cu adevărat, prin faptul că are această informație despre voi, o să aibă foarte multă putere asupra voastră și vă e frică să vă arătați vulnerabilitățile față de un potențial partener sau parteneră. Toate aceste comportamente nu sunt sănătoase. Dacă într-adevăr vă doriți o relație, mai devreme sau mai târziu va trebui să acceptați că vulnerabilitatea este o parte din orice relație sănătoasă. E o temă de gândire, e o temă de analiză, nu e ușor, dar e foarte important să conștientizați dacă aveți aceste probleme, pentru că doar conștientizând că avem o problemă, putem în viitor, când reapare în viața noastră posibilitatea unei noi iubiri, să acționăm conștient în mod diferit față de felul în care am făcut-o în trecut. Pentru că doar așa putem să ne și așteptăm la rezultate diferite față de cele pe care le-am avut în trecut. Pe partea de sănătate avem temperanța, cumpătarea, cartea care în tarot reprezintă zodia săgetătorului, una dintre cele mai frumoase arcane majore, o carte de armonie, o carte care ne îndeamnă să fim oameni cu scaun la cap și să luăm totul în moderație. Prin urmare, pentru toată lumea, indiferent de ce problemă de sănătate aveți, gândiți-vă la cum puteți aduceți mai multă cumpătare și mai multă moderație în viața voastră. Poate pentru o parte dintre voi trebuie să mâncați mai puțin, să renunțați la un viciu, să faceți mai mult sport, poate să faceți mai puțin sport dacă ați exagerat cu activitatea fizică și începeți să luați tot felul de suplimente care nu sunt tocmai bune, sănătoase pentru corpul vostru, doar pentru că voi aveți o imagine preconcepută asupra felului în care vreți să arătați, iarăși, cumpătare, nu exagerați. La urma urmei suntem oameni, nu suntem supereroi, nu suntem roboți, nu suntem
făcuți în Photoshop, suntem oameni din carne și oase, totul în cumpătare, totul în moderație. Dacă puteți, încercați să vă luați câteva zile libere, să stați acasă, să citiți o carte, vă uitați la un film, să vă relaxați, încercați să petreceți timp în natură, dacă puteți, pe malul unei ape sau unui lac, a unui râu. Și foarte important, atunci când apare temperanța, să nu faceți nimic dacă nu simțiți că vă aduce mai multă armonie și echilibru în viața voastră. Dacă cineva vă cheamă să vă întâlniți în oraș, să ieșiți la o cafea sau dacă cineva vă sună pe telefon și vă dă așa un sentiment de angoasă, de anxietate când vedeți acel număr de telefon apărând pe ecran, nu răspundeți, nu mergeți la întâlnire. Anulați orice plan care nu vă aduce armonie, echilibru și bunăstare în viața voastră. Mai ales astăzi, e foarte important să vă puneți pe voi pe primul loc și toți restul pe locul 2. Pe partea de bani, carieră, situație financiară avem Treiul de Cupe, o carte foarte frumoasă care ne aduce motiv de sărbătoare și dacă vine pe situația voastră financiară, pentru o parte dintre voi o să vină cu un mic bonus, cu o mărire de salar sau cu o promovare sau, de ce nu, cu un nou partener sau parteneră de afaceri care să aducă idei noi, clienți noi, surse noi de finanțare în afacerea voastră. Atunci când Treiul de Cupe apare pe această etalare, pe această poziție din etalare, e important să socializați, să vă creați rețeaua voastră de cunoscuți la locul de muncă. Treiul de Cupe este o carte de networking, cum s-ar zice. Dacă sunteți invitați la niște evenimente din industria în care operați, fie că sunt evenimente live sau online, ar fi bine să participați pentru că o să întâlniți oameni noi, originali, interesanți, o să întâlniți idei noi și de ce nu chiar vă puteți face aliați, parteneri, prieteni, cunoștințe care să vă ajute mai apoi. Treiul de Cupe este o carte foarte benefică, cu o energie foarte pozitivă, cu un ușor iz de sărbătoare, de bucurie, de motiv de voie bună. Pentru o parte dintre voi s-ar putea să aveți pur și simplu niște discuții foarte frumoase, foarte plăcute cu niște colegi de la locul de muncă, să împărtășiți idei, gânduri și să vă găsiți într-un final locul vostru în echipa de la job, de la muncă. În funcție de situația particulară a fiecăruia, Treiul de Cupe poate să aducă mai mult sau mai puțin, dar în orice caz o să aducă lucruri pozitive. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune. Până când amestec eu cărțile, nu uitați să-mi lăsați în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Și dacă v-a plăcut mesajul meu, bineînțeles, nu uitați să dați un like acestui video. De asemenea, vă invit să vă uitați și la celelalte videouri de pe canalul meu. Cu siguranță o să găsiți ceva ce vă interesează. Hai să vedem, cartea pentru această zi este următoarea. Veniturile mele sunt într-o creștere continuă. Banii înseamnă energie și un schimb de servicii. Cât de mulți bani am, asta depinde de ceea ce cred eu că merit. Un mesaj foarte frumos care vine mai ales aici pe ultima carte din această etalare, împreună cu Treiul de Cupe, această mantră este un semn foarte bun. Repetați această propoziție cât de des puteți mâine, veniturile mele sunt într-o creștere continuă. Banii înseamnă energie și un schimb de servicii. Cât de mulți bani am, asta depinde de ceea ce cred eu că merit. Dacă vă schimbați părerea despre voi înșivă, nu o să mai acceptați colaborări care plătesc mai puțin decât meritați, nu o să mai acceptați să fiți angajați fără carte de muncă sau fără tot salariul pe carte de muncă, nu o să mai acceptați să lucrați pe mai puțin decât meritați. Schimbați-vă în primul rând viziunea asupra voastră și pe urmă o să vi se schimbe și toată viața. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și mâine. Pa, pa!